Ascultați-mă cu atenție, nu putem să pierdem pentru că fosta mea se uită la mine. Nu vreau să mă fac de râs din cauza voastră, s-a înțeles? Benz, dar joacă mai bine ca noi. Nu mă interesează, faceți ce vreți. Băi, știu ce să facem, apelăm la planul B. Ce, avem un plan B? Da. Dacă vreți să câștigați, noi nu vă vom lăsa. Suntem cei mai duri băieți. Meciul îl vom câștiga. Să începem! Game over! Benz și echipa lui câștigă! Benzi!